Bună ziua, prieteni, azi la un episod de Minecraft, doar că vă arăt sedul. Am vreo 9 seduri. Dacă le știți, lăsați un comentariu. Știți sedul 1, 3, 8, 8, 5, 8, 2, 2, 9, 3. Uitați-vă. Stați până se încarcă. Da, cred că doar pe ăsta vi-l arăt. Vă zic eu că sunt toate bune. Și doar pe ăsta vi-l arăta. Să vedeți că este adevărat. Și celelalte doar scriu atât. O să fie un stat aici. Ce era parte? Acum alte sate. Lăsați un like dacă sunt bune și dacă sunt foarte și nu greșit. Lăsați un abonat. Acum sedul 77 30 16 21. Îl vedeți, nu o să mai intru, îl șterg acum. Like cu litere mari. Capac e like. Stați. Așa, și cu litere mici. Ambele. Da, scrieți unul like, după aia celălalt like. F, I, N, A, L, cu litere mari. P întors. Ba nu, Q. Q. Aoleu. Șase de Q. 3 de J. 3 de J. Cu litere mari. De J. Asta mai este water please. W A T E R Z. Vă dă apă și multe, vreo 3, adică insule micuțe. Nu vă dă sat. Sat cu litere mari. S A T P L I Z. Ăsta vă dă un sat. Și mai avem unul. B O T. Să încerc pe ăsta. Să vedeți. Primul și ultimul îl încerc. Să vedem dacă e bune. Astea sunt sedurile inventate de mine. Asta să vi-l arăt. Robot. În ce parte să-i oare?
Dar n-am scris cu litere mari, mi se pare. Stați că o să-l încerc încă o dată. Acesta este bun. Și vă dă, mi se pare, într-un copac sau nu mai știu, am uitat. Pe lângă copac. Uitați-l. Să vă găună, cică. Nu, n-am mai văzut așa. Și cu drumul ăsta.